leagă pe noi femeile. Cine să ne mai înțeleagă? Of, unele dintre noi, când ne căsătorim, îl luăm așa cum este el. Luptăm o viață să-l schimbăm așa cum ne dorim noi. Ah, iar la final îl criticăm la toată lumea că nu mai este ca la început. Cine să ne înțeleagă? Cine? Nu mai lucrez mult cu unghiile că mi le vedeți cât de frumoase sunt. Adică din 10 degete, din 10 unghii, 6 nu le mai am. De la... Și de la faptul că mai fac treabă când nu sunt aranjate. Mânușile nu le suport decât la baie când fac șmotru. Dar eu nu prea fac. Eu fac parte din categoria femeilor care nu prea fac treabă. Am servitoare. Am pe una care are costum de la Can 1950 cu șorțuleț alb. Mi-aduce la pat mâncarea, halatul când mă dezbrac, când ies din baie, ea mă șterge. Da. Cred că sunt așa de la medicamente. Deci am niște medicamente și au contraindicații și mai bat câmpii. Da. Cine să ne înțeleagă pe noi femeile? Cine? Cine? Că dulapul e plin cu zeci și zeci și zeci de rochi. Și tot n-avem. Pantofii, pe ea de la nuntă nu i-am mai încălțat și am dat o poală de bani. Am făcut și împrumut. Da, nu sunt albi, sunt de culoarea untului. Pe vremuri puteai să spui de culoarea untului că nu prea se găsea. Acum, la câte pachete de unt sunt astăzi, da. Gențile, nu îți mai spun, când rămân fără bani, să nu spuneți că nu faceți așa, să-mi scrieți în comentarii. Când rămân fără bani, încep să caut în genți, în sacouri și în geci. Doamne, dă să găsesc. Și găsesc. Hai, vă pup!